Cui se adresează aceste seminarii și care sunt avantajele lor? Aceste seminarii sunt gândite pentru toată lumea. Ne-am gândit în primul rând la adulți, pentru formarea lor continuă pe tot parcursul vieții. Deci, pentru femei și pentru bărbați, deopotrivă, ne-am gândit și la tineri, pentru că și ei vor trebui să fie pregătiți pentru viață, începând de la 16 ani, da, ne pregătim să intrăm într-o nouă etapă a vieții noastre și atunci căutăm. Și ei caută, pentru că sunt tineri, așa că în 16-25 de ani, în această perioadă destul de sensibilă, a fost pentru noi, este pentru tinerii din ziua de astăzi. Deci ei vor putea participa. Pentru seniori, de ce nu? Părinții noștri, bunicii noștri și ei își doresc mai mult. Este o deschidere pentru toată lumea și atunci sunt create seminarii și pentru această categorie de persoane. Care ar fi avantajele? Acumularea de cunoștințe noi, formarea continuă a adulților, da, pe tot parcursul vieții, pregătirea tinerilor pentru viață, da, am mai spus lucrurile acesta, pentru partea de cursuri profesionale, da, certificarea în domeniile respective prin diplome recunoscute de CNFPA. Pentru seminariile de dezvoltare personală și celelalte seminarii sunt diplome de participare. Bine, există foarte multe lucruri care se pot face la aceste seminarii. Participare la concursuri, tombole, sunt o serie de activități, să zic, evenimente, proiecte la care persoane participante vor fi motivați să participe. Pot să vorbesc și de un mediu destul de relaxat, de bună dispoziție și pozitivism, în care oamenii vor fi motivați să participe cu multă încredere, vor fi încurajați chiar, da? Vor fi ajutați. La ce mă gândesc acum este faptul că ne dorim ca aceste persoane, și unul din avantajele care văd eu foarte mare, este că aceste persoane vor găsi sau vor regăsi o altă scală de valori, o scală de valori reală, pe care să o acceseze, care să vibreze la unison cu ceilalți și, de ce nu, să fie stimulați în descoperirea creativităților, a imaginației.